Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte, călcând și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Să învieze Dumnezeu și să se risipească vrăjmașii Lui. Hristos anestieg necron, thanathon baptisas ketisen tisnimasin zoin harisamenos. Precum se stinge fumul să se stingă, cum se topește ceara de la fața focului. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte, călcând și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Hristos anestieg necron thanathon baptisas ketisen tisnimasin zoin harisamenos. Așa să piară păcătoșii de la fața lui Dumnezeu, iar drepții să se bucure și să se veselească. Hristos anestieg necron thanathon baptisas ketisen tisnimasin zoin harisamenos. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim întru ea. Hristos anestieg